moment în care mi s-a spus să nu mai fac. Mi-a spus, dar pot să fac un film cu copii? Zice, cum cu copii? Cu mizeria. Cum mizeria, tocmai? Nu, stai, domnule, să ascultă până la capăt. Nu, mizeria copiilor înainte de a fi pionieri și din epoca aceea nenorocită de capitalism. Interesant. Da, fă-l. Scenariul scris, făcut și am scris duele. Tot cu echipa Vin Pilă, Corbu, Mircea Burada. O idee de-a mea, în care mi-am jucat o parte a copilării. Mi-am jucat o parte a copilării. Am făcut filmul cu extrem de multă plăcere, cu multă poftă. În 1980. Deci, era o treabă fantastică. Era un lucru extraordinar. Să pot din nou să redau o perioadă a copilăriei mele cu copii, niște copii extraordinari pe care m-am dus la o școală. Deci m-am dus la o școală, am pus toți copiii din școală, i-am scos din clasă și i-am pus să joace fotbal și din jocul de fotbal i-am ales tu și așa mai departe. Și erau exact personajele care mi-au apărut în film. Un film foarte plăcut în Occident, adică foarte apreciat în Occident, tocmai prin adevărul pe care îl descriam, lumea care o descriam, lumea pe care am trăit-o la Timișoara, nu a mea. Eu am fost un copil bogat, nu a mea. Era lumea celor din jur, era lumea Mehalei. Mehala e un cartier lângă cetate, iar casa mea era la granița cu această Mehala. Mehala era cartierul copiilor săraci, a Cibez-banda, cum le ziceam noi acolo, a cibezerilor. Ăștia erau derbedei. Astăzi, copiii străzii de la noi, aurolaci. Deci ăștia existau și se numeau cibezeri la Timișoara. Aurolacii de astăzi, lucru care mă atrage acum din nou să fac un film cu copii și aș face un film despre aurolaci. Și filmul meu care e programat pentru toamna aceasta, am, să zicem, începutul și sfârșitul, e vorba despre ei. Este vorba despre ei astăzi. Aurolace și câinii lui Băsescu. În final se îmbină spiritul filmului american cu ceea ce era foarte românesc. Am fost inspirat aici de filmele americane ale genului. Nu neg acest lucru, ba dimpotrivă. Am o scenă în care am încercat să copiez din filmul american. Nimeni în presă nu a recunoscut că scena este copiată. M-a și jignit, mi-a și părut rău. Am zis, ori nu mi-au dat atenție diferită, ori... Deci era o trimitere a trecutului filmului american. Că americanii nu mai știu să facă. Nu mai știu. Ei nu mai știu să facă filmul din anii, din deceniul 4. Nu mai știu să facă. Nici nu l-au mai făcut. Am făcut cu multă plăcere și este o combinație, e mai puțin dur, este o combinație între filmul de acțiune și film de